Bun, de salutare, meu sunt Kirito și bine ați venit la episodul 3 din Minecraft Hardcore. Unde rămăsesem episodul ăsta? A, da. Aici, să facem camera asta. Pac, pac. Și episodul ăsta o să fac de o jumătate de ori pentru că încă încheiat să filmește Minecraft Hardcore. Nu știu de ce. Că oricum este și luni și trebuie să mă duc la liceu. Și o să mă duc astăzi să cumpăr și căștile. Da. Așa că o să încerc să filmez cu prostiile astea de microfon al meu, care e laptop. Așa. Decât o să fac camera, parcă am pus un semn acolo, da. Așa. Aici o să fie camera noastră. Nu, cred. Stai. Da, o să fie camera noastră. Opa, ușor. Oh, stai că trebuie să fac și aici. Da, haide. Mai repede, mai repede. Bă, dar e cam mare, bă, camera. N-are nimic. Cu cât e mai mare, cu atât e mai bine. Nu ne facem griji. Poc, poc, poc. Hai să pun și niște torțe pe aici. Bă, trebuie să fac și o fermă, că pentru mâncare. Cred că o să fac pe aici. Ia, aici. Să văd dacă ies pe partea așa mai mare vreau. Cam așa. Momentan, dar acum se termină mai de acolo. Ce drăcia dracului. Așa. Poc, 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 poc. De ce s-a oprit? De ce mă te-ai oprit? Așa. Ușor, ușor, ușor. Minecraft everyday. Forever Minecraft. Bine. Cred că mai aduce să mine și în episodul ăsta să găsești niște fie, dar asta e că n-am nicio resursă. Nu, știți ce m-am gândit? Aici o să fie camera cu chesturi. Acum mi-am venit o idee, palumă. Aici o să astupăm. Nu vreau să fie grota asta, deci o astupăm. Și în partea asta o să facem camera noastră. Deci nu-mi place aici. Încep să astup și undeva pe aici. Hai să zicem de aici. Nu-mi place, pur și simplu. Așa. Ce o să fie camera noastră? Știu că plouă, bă. Știu că multe e apă acolo, dar nici chiar așa, să un pic prea elegase. Așa. Care? Haide, haide, haide. Băgăm viteză. Așa.
M-am lăsat mai atâta. Bine, nu cred că o să am mult cobblestone. Așa. Opa. Opa, opa. Așa. Da. Să mă mult ceva cu har. Nu. Bă, care era butonul? Nu. Nu. Nu mai știu. Aoleu. Acum să mă pomânesc și cu răceală. Din nou și din nou și din nou. Nu mai am târnăcoape. De ce nu mai am târnăcoape? Așa. 4 târnăcoape ajung. Așa. Perfect. Hai că mai avem și noi puțin din camera asta de făcut. Puțin. Hai de tată mai repede. Oh, și mă avem și aici. Oh my fucking god. Hai că avem de lucru, avem. Stai, ce faci mă tu aici? Ce cauți tu aici? Ce cauți? Așa. Haide mă mai repede. Nici ce să fac o dată cobblestone. Nu, sigur o să-l fac stone brick și o să înlocuiesc toți pereții. Da. Așa o să fac. Bine, dar asta prin episodul 20 vă dați seama când o să construiesc toate camerele. Etc. Da. Așa. Poc. Mai mult gravel. Cât de mult doresc gravel. Stone. Așa. Așa. Băgai și. Ce faci, mă? Haide, mai repede. Da. Aoleu. Hai să mai iau și o, să beau și o puțină apă. Mi-e sete. Așa. Bun. M-a hidratat puțin, deci hai să mergem în continuare să construim. Așa. Da. Aia și ce am uitat să fac, să pun timerul. Hai să zicem că am filmat 8 minute. Cam, da, am început de la 58 parcă. De la 58 am început. Perfect. Băgați ai. Așa.
Nu-mi place asta de aici. Gata. Hai să ne... Ia stai, mă. Că nu-mi place așa, că mă căcam cu capul de pereți. Haide, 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 haide. Și acum sus. O să ne apuce vara până terminăm noi cu pickaxe-ul ăsta. Așa. Perfect. Uite așa o să am mai mult loc. Nu o să mă mai chinui așa de mult. Nu mă doare gâtul la cât am vorbit și de-abia 9 dimineața. Da. N-am mult de somn. Așa. Așa, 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 așa. Bă, e bine acum. Da, e bine. Și acum să începem aici. Să începem camera lui Kirito. Uite cam atât o să fie holul ăsta. Ia stai, pe mine mă cam enervează picăturile astea de apă. Dar de unde dracu? Uite, de aici nu vine apă. Ba, da, vine. Pop, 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 pop. Mai picură ceva? Nu cred. Gata. S-a rezolvat. Dar știi ceva? Cred că nu prea închis să filmez episodul ăsta de o jumătate de oră. O să-l fac de 20 de minute. Mi s-a cam dus cheful de Minecraft. Deci hai să începem. Să începem că stau așa în căsuță. Camera noastră. Facem un plan cât de mare o să fie și încheie episodul. Deci 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Așa. Deci 4 acolo, 4 acolo. Și aici. Aici o să fie mai măricică. Așa. Așa. Cam așa. Deci, cam asta a fost și episodul de astăzi. Nu uitați să like, subscribe, coment, să dați canalul și la alții și ne vedem în episodul următor. Hai, ceau!